surori, sunt în seara aceasta împreună cu soția mea, cu unul dintre băieții mei și un nepoțel al meu la dumneavoastră, pentru că ne-am invitat noi la dumneavoastră. Mulțumesc fratele Filip că mi-a acceptat cererea mea de a veni la dumneavoastră, pentru că am nevoie de ajutor. Eu sunt un om foarte direct și nu vreau să vă spun vreo poveste, eu știu, siropoasă, am venit să vă cer ajutorul. De ce am făcut-o? Pentru că eu cred că noi aparținem unei biserici care este a Domnului nostru Iisus Hristos și oriunde ne-am întâlnit noi să ne închinăm înaintea Lui, aparținem de aceeași firmă. Și când lucrăm pentru același Domn, pentru același împărat, atunci suntem frați și surori, indiferent ce nume poartă biserica noastră. Și am venit cu încredere la dumneavoastră, pentru că știu că dumneavoastră sunteți o biserică ce ne puteți înțelege mai bine decât altele. Cu vreo 14 sau poate 15 ani în urmă, ați trecut exact prin ceea ce trecem noi, numai de 2 ani și jumătate aproape. Nu știu cum se face, dar în orașul ăsta este o mamă de biserici și toți ne tragem din mama asta. Ne bate bine, după care fugim și ne formăm o altă familie. Toate bisericile din acest oraș s-au născut din pricina a ceea ce s-a întâmplat nefrumos și nepoliticos între frați. Am hotărât să începem de la zero, să începem o biserică de la capăt, pentru că ne-am dat seama că e mai ușor greul ăsta să încep de la început decât să stai să te lupți cu frați în continuare. Am început cu 2 ani și jumătate această nouă biserică și am început-o prin credință că Domnul va fi cu noi și a fost cu noi până acum. Iată, la 2 ani și 4 luni Domnul ne-a dat o clădire frumoasă pe care de 4 luni de zile acum lucrăm să o remodelăm și să o pregătim și astăzi a fost ultima zi în care ne-am adunat la închinare în clădirea pe care am închiriat-o până acum. Domnul a fost așa de bun cu noi și ne-a asigurat cele necesare. Vreau să vă spun câteva lucruri despre începutul acesta care a fost devastator pentru cei mai mulți dintre noi. După o ședință din aceea la care cred că unii dintre dumneavoastră vă mai aduceți aminte, nu? Am hotărât că așa ceva nu mai este permis și nu vom mai continua niciodată pe un asemenea drum. Aveam hotărârea aceasta fermă în inimă să deschidem o nouă biserică. Și am început exact de a doua zi să căutăm un loc unde să ne închinăm Domnului. Am vizitat toate bisericile adventiste, crezând că ăștia duminică ne pot închiria, toate erau închiriate. Am vizitat sinagogi, am vizitat școli, oriunde am încercat, ușa era închisă, toate spațiile erau ocupate. O singură biserică americană era gata să ne dea serviciu, să facem un serviciu de la ora 1 la 5 după masă. Dar dumneavoastră știți foarte bine, orice pendicostal la ora aia doarme, nu? Nu merge la biserică. Începeam cu stângul și eram sortit să încheiem de la bun început. Așa că am refuzat oferta aceea, eram necăjiți și eu și soția mea și n-am să uit niciodată un joi dimineața, ne-am rugat înaintea lui Dumnezeu și am spus, Doamne, am nevoie de ajutor acum. Acum am nevoie de o minune. Acum ai avea ocazia să faci o minune pentru noi, că nu mă mai ajută nimeni. Dacă vrei să începem o biserică, acum am nevoie de o minune. Nu știu dacă m-am rugat mai mult decât v-am spus dumneavoastră acum, pentru că eram necăjit, eram supărat. M-am pus pe sofă și ne uitam cu soția unul la altul să lasă tăcerea aceea grea după rugăciune în care nu mai e nimic de zis, nu? Și în momentul ăla a sunat telefonul meu mobil care era pe masă. Eu am un obicei rău, zic unii, răspund la orice telefon, la orice oră din zi și noapte. Asta am crezut eu că este datoria unui păstor, când sun la el să nu vorbești cu robotul sau cu cine știe cine altcineva, să vorbești cu păstorul.
Am ridicat telefonul și la capătul celălalt al firului era o femeie care mi-a spus, dumneavoastră sunteți pastorul la Scău? Da. Eu sunt manager a unui hotel care e nou remodelat și mă gândeam așa să vă întreb dacă aveți nevoie de spațiu pentru biserică și pentru activitățile din biserică. Zic, Doamne, aveți o sală de vreo 100-200 de locuri? Zicea, și de 500 avem. Dacă vreodată am avut impresia că m-a sunat Dumnezeu la telefon, a fost în dimineața aia. Pentru restul vieții mele, voi trăi cu această convingere că Dumnezeu este un Dumnezeu care răspunde la rugăciune și uneori o face imediat. Am urcat în mașină, ne-am dus cu soția să vedem, ne-a plăcut, am plătit prima duminică și am venit fericit spre casă că avem unde să ne adunăm. Și soția spune, bun, acum clădirea avem, dar vine cineva cu noi? A venit duminică dimineața, n-am spus decât la familie și la câțiva prieteni, pentru că n-am vrut să tulbur mai departe ceea ce era deja tulburat. Și făceam socotele pe drum spre noua biserică. În portbagaj aveam vreo 50 de cărți de cântări, toate câte le-am găsit eu prin garaj și prin bibliotecă. Și mă duceam la biserică și număram pe degete oare cât o să vină. Aveam 2-3 ficiori, nevestele lor, ceva cuscri, nu? Ceva prieteni. Am numărat vreo 20 și spuneam, Doamne, dacă vin 20, o să fie extraordinar. E un început foarte bun. Au venit 60. Și Domnul ne-a ajutat din momentul acela să creștem și ne-a binecuvântat într-un mod deosebit. Să știți, și asta vreau să vă spun din experiență proprie, când plecați singuri și cu mâna goală, este dovadă că numai Dumnezeu vă mai poate ajuta și El vă ajută atunci. Cei mai mulți dintre frați au spus, Doamne, dar cum plecăm noi să lăsăm o clădire plătită jos pentru care am muncit atâția ani? Tot timpul ne-a spus, Dumnezeu e bun și darnic și bogat și o să ne dea o clădire mai frumoasă ca aceea. Știți că ne-a dat o clădire tot la fel de mare ca aceea pe care am lăsat-o, tot 17.000 de square feet ne-a dat? Și s-ar putea să fie mai valoroasă decât aceea care am părăsit-o destul de curând. Foarte mulți dintre noi nu ne vine să credem că s-ar putea că tot ce am lăsat Dumnezeu ne-a dat așa peste noapte, într-un mod absolut ieșit din comun. Vă invităm să veniți în aventura aceasta împreună cu noi. Un alt motiv pentru care am venit la dumneavoastră este să vă prezint o carte care am scris-o recent despre o altă biserică, o biserică pe care am construit-o în Oradea. Cei care sunteți din Bihor o să știți bine despre ceea ce vorbesc, este vorba despre Biserica Betel din Oradea. Cartea aceasta vă punem la dispoziție tot într-un efort de a aduna bani pentru biserica pe care o construim acum. Vreau să vă spun ceva despre ceea ce s-a întâmplat în anul 79-80 la Oradea. Ne-am mutat împreună cu soția de la Arad la Oradea și frații din Oradea, într-un număr peste 1000 și ceva câți erau membri pe vremea aceea, veneau la o biserică ce putea adăposti vreo 300-350 maximum, restul stăteau în curte. Ne-am dat seama că autoritățile comuniste nu o să ne aprobe niciodată să construim o biserică și atunci am apelat la ideea aceea, dacă pe prost nu poți să-l convingi, trebuie să-l păcălești. Și ne-am hotărât să-i păcălim. Ne-am dus la președintele județului pe care îl chema Cotoi pe vremea aceea și ăsta era un motan bătrân, uns cu toate unsorurile, crescut de orfan într-o familie de pentecostal. Și am zis, noi, ăsta are ceva habar despre credința noastră și o să ne ajute. I-am cerut o autorizație să acoperim curtea, să nu ploaie pe oamenii care stăteau în curte. Atât. Ne-a zâmbit foarte larg, știind exact ceea ce vrem noi să facem. Ne-a amenințat că o să ne amendeze de nu ne vedem dacă facem altceva, dar ne-a aprobat autorizația. Și cu autorizația aceea de a acoperi o curte, am făcut o biserică de 1200 de locuri, care a fost cea mai mare sală din oraș până s-a construit sala de sporturi din Oradea. Bineînțeles că am văzut atunci mâna lui Dumnezeu ca niciodată în viața noastră,
materiale care nu existau pe vremea aceea, erau foarte greu de găsit, noi le găseam. Veneau bani de la oameni foarte săraci, care ne miram de unde scot bani să ajute lucrarea lui Dumnezeu. Paza bună a Domnului care ne-a ferit de mari accidente. Nu uit niciodată cum un frate țigan, Gabor, era pe ferma de metal, pe acoperișul de metal, cu o țeavă în mână, de sculț. N-a știut unde să se proptească, să nu se răstoarne, decât pe firele de curent de pe stradă, niște flame din alea uriașe. Bineînțeles că fratele n-a simțit absolut deloc, l-am declarat rău conducător de electricitate, era și brunet, de fapt, poate era din nebunită. Nu i s-a întâmplat nimica. Unui altui frate a căzut o găleată în cap, o găleată plină cu beton. S-a curbat fundul găleții după forma capului. L-am declarat omul cu cap de fier. Nu i s-a întâmplat nimic. Am văzut minunile lui Dumnezeu în perioada aceea. Dar cea mai mare minune a fost când au început să vină amenziile. Dacă vă aduceți aminte, cei care ați fost în România, ca inginer pe șantier aveam 2500 de lei pe lună. Am început să primim amenzi de 3000 de lei pe zi. Pastorul bisericii primea amendă de 3000, eu constructorul, proiectantul și responsabilul bisericii. Deci 9000 de lei pe zi veneau amenzi. Timp de 10 zile ne-am dus și am plătit amenzile în fiecare zi. Când au văzut comuniștii că noi construim și cu prețul ăsta și nu ne oprim din lucru, ne-au dat în tribunal a doua zi, ne-au dat în tribunal. Nu vreau să iau prea mult timp, ci vreau să vă spun că toate procesele le-am pierdut, că n-aveam cum să câștigăm cu statul comunist. Recursul la tribunalul județean l-am pierdut. Și atunci am hotărât să plecăm la Ceaușescu. Era ideea aceasta că toți erau răi în afară de Ceaușescu. Ăsta era de treabă și dacă ajungeai cu vreo scrisoare la el, se rezolvau toate lucrurile, nu? Țineți minte când ăsta venea în vizită undeva, securiștii îl păzeau să nu primească scrisori de la oameni. Că se strecurau oameni printre rânduri și se duceau cu vreo scrisoare. Ba căpătai butelie, ba apartament, ba plecai în America, cine știe. Nu? Și atunci era ideea asta că dacă ajungi la tovarășul, toate se rezolvă. Și am hotărât să plec la tovarășul, în armat, cu un memoriu semnat de sute de frați din biserică, pe care îl puteți găsi cu semnăturile lor în pagina acestei cărți. Am plecat la București, hotărât să mă duc la Ceaușescu. Eram de o naivitate grozavă. Vreau să vă spun că credința este, de fapt, un fel de naivitate, nu? Te duci cu curaj, sfidezi tot ce se întâmplă. M-am dus la tovarășul Ceaușescu. Bineînțeles că nu m-au primit deloc când am intrat în clădirea Comitetului Central. M-au întrebat ce vreau. Mi-am spus că vreau să vorbesc cu tovarășul Nicolae Ceaușescu. Pentru ce? Pentru o biserică din Oradea. A, zice, te duci la departamentul cultelor. Ai trimitere. Nu aveam. Așa că m-au trimis după trimitere la departamentul cultelor. La departamentul cultelor m-au întrebat dacă am trimitere de la cult. Așa că m-au trimis la cult după trimitere la departament și m-am dus la cult. La primul la care m-am dus a fost cel mai mare, nu? De acolo. Și am spus că am nevoie de o trimitere la departamentul cultelor ca ăia să mă trimite la Ceaușescu. Fratele mi-a zâmbit larg și eu zic, bă, Petricule, că așa îmi spunea, du-te tu la fratele de peste coridor, așa, că el e cărturarul aici. Așa că m-am dus la cărturar acum și am cerut să îmi dea trimitere și când i-am spus că am venit la el, că el este cărturarul, s-a înfuriat, zice, du-te la fariseu! Așa că între cărturar și farisei rămăsei fără trimitere. Ce să mă fac? M-am dus înapoi la clădirea Comitetului Central și mi-am adus aminte că în Comitetul Central era un tovarăș, Turcuș îl chema, și era din Bihor. Și am căutat biroul lui și spre surprinderea mea, cum am intrat în antecamera biroului lui Turcuș, ăsta a ieșit afară
mi-a zâmbit larg și mi-a spus: măi, nepoate, nu te-am văzut de un car de ani. Eu nu-l văzusem niciodată și nu eram nepotul lui deloc. M-a luat după umeri și zice: hai să bem o bere. Și am ieșit la bere cu Comitetul Central. Când eram în jurul sălii palatului, afară din clădire, s-a încruntat și n-am mai fost neam cu mine, ne-a zis: spune-mă, băiete, ce vrei, vorbește, că aici nu sunt microfoane. Până și Comitetul Central se temea de microfoane. Se zice că pe vremea aceea, în România, clădirile erau făcute din microbeton, jumătate beton, jumătate microfon. Și am ieșit afară în curtea, în fața sălii palatului și în timp ce mergeam pe trotuar, am început să-i povestesc. Uite ce s-a întâmplat, am construit o biserică, suntem mii de oameni, vor să ne o dărâme, ultima sentință este demolarea și readucerea la forma inițială. Omul ăsta s-a oprit dintr-o dată și a pus mâinile în șol și zice: mă, tu ești pocăit? Sigur că da. Ce, mă, băiete, măi, numai Dumnezeu vă poate ajuta, mă. Dacă vreodată mi-a fost rușine că sunt pocăit, a fost ziua aia, a trebuit să mă duc să-mi spună asta Comitetul Central, că numai Dumnezeu mă poate ajuta. Nu trebuia să știu o chestie asta. Dar am primit-o ca o revelație din partea lui Dumnezeu. Nu știu dacă Balaam a fost așa de șocat când a auzit-o pe Măgăriță vorbind, cum am fost eu șocat când l-am auzit pe ăsta vorbind, nu? Spunând cuvintele astea. L-am îmbrățișat acum pe unchiul ăsta, l-am pupat și am plecat fericit spre casă. Cred că a crezut că nu-s normal. De fapt, ei credeau toți că noi pocăiții nu suntem normali. Eram nebun pentru Hristos. Dar am venit de acolo cu o idee foarte clară: numai Dumnezeu ne poate ajuta. Și în biserica din Oradea atunci am dedicat clădirea aceea lui Dumnezeu și am spus: Doamne, noi ți-am construit o biserică, dacă ți-o trebuie, păzește-o, că noi nu mai putem face nimic din momentul ăsta. Dacă vrei ca filistenii ăștia să râde de noi și să-și bată joc de noi și să demoleze această biserică, fă cum vrei tu, dar noi îți promitem că de pe dărâmăturile astea nu o să plecăm niciodată de aici, o să vestim Evanghelia de pe dărâmăturile acelea. N-am mai făcut nimic din momentul acela. Știți ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat nimic. N-am mai venit amenzi, nu ne mai vizita nimeni, nu ne mai amenințat nimeni. Făceam evangelizare aproape în fiecare zi. S-au întors la Domnul peste 200 de oameni. Aveam nevoie de un baptistier unde să-i botezăm. Și am hotărât noaptea să facem baptistierul și să-i botezăm pe oamenii care s-au întors la Domnul. E bine, când am văzut că nu ne deranjează nimeni și terminăm baptistierul, am terminat toată biserica. Și n-a mai venit nimeni nici cu amendă. Pentru că atunci când lui Dumnezeu îi trebuie ceva, își păzește biserica lui. Am fost obligat de conștiința mea să scriu aceste lucruri, nu să spun că am fost eroi, pentru că n-am fost. Am fost eroi prin naivitate, n-am știut ce se întâmplă, că dacă am fi știut, probabil n-am fi făcut tot ce am făcut. Dar am scris asta să nu creadă lumea că în România comunistă de altă dată au fost numai informatori, numai vânzători de fras, numai securiști și așa mai departe. Au fost oameni integri, au fost victorii împotriva sistemului comunist, au fost biserici construite împotriva și în ciuda sistemului, care au rămas. Am scris-o pentru generația tânără să nu mai creadă despre părinții lor, că sunt niște lași, și să știe că părinții lor au fost niște eroi. Am avut bucuria ca în biserica unul din Oradea să dăruiesc 1500 din cartea asta gratuit la toți care au venit. Și apoi frații din Oradea au organizat o întâlnire la sala de sport și am avut bucuria să îi ridic în picioare sute de oameni care acum sunt în toate celelalte, nu știu, 15 probabil biserici din Oradea, împrăștiați, să ridic în picioare oameni care au asistat la episodul acela extraordinar. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru aceste vremuri. Și iată că peste ani, aici, în Arizona, Domnul îmi dă harul să încep ceva nou, să facem din nou o biserică. Și cred că Dumnezeu a orchestrat în așa fel lucrurile să pot termina cartea asta despre construirea bisericii din Oradea,
în timp ce construim Biserica Agape din Glendale acum. Pe 59 cu Norden, aproape de Saguaro Park, unde toți știți, Domnul ne-a dat această clădire pe care o pregătim acum, un loc de închinare înaintea lui Dumnezeu. Și în seara aceasta vă mulțumesc anticipat pentru ajutorul pe care ne-l veți da în terminarea acestor lucrări. Aș vrea să ne îndreptăm acum spre textul acesta din Daniel, din capitolul 9. Inițial, când am venit la biserică, mă gândeam să predic complet altceva, dar după ce am auzit mărturia fratelui și despre puterea rugăciunii și ceea ce face Dumnezeu atunci când creștinii se roagă, m-am gândit să împărtășesc cu dumneavoastră câteva gânduri din cartea lui Daniel, tocmai despre rugăciune. Aici vreau să vă spun că noi, mai ales noi pentecostali, avem o reclamă bună între celelalte culte religioase, că noi suntem oameni ai rugăciunii. Și, Doamne, ce bine ar fi să fie adevărat, nu-i așa? Și să fim, într-adevăr, oameni ai rugăciunii. Evreii au fost oamenii rugăciunii, un popor care s-a plămădit prin rugăciune și a supraviețuit prin rugăciune. Dacă a știut cineva să se roage în istorie, indiscutabil sunt evreii dintre toate popoarele lumii. Cu ani în urmă am călătorit în Ierusalim și într-o seară destul de târziu am călătorit cam o milă pe sub fundația templului, fostului templu, de altă dată. Este un tunel foarte special și ghidul ne-a arătat un loc care este cel mai aproape de Sfânta Sfintelor. Spunea el, aici este distanța cea mai scurtă din unde a fost altă dată Sfânta Sfintelor. Și acolo, în tunelul acela, am văzut un lucru care mi-a rămas pentru toată viața mea. Am văzut o tânără îmbrăcată în negru, lipită de zidul acela, rugându-se. Am văzut mii de oameni rugându-se, dar niciodată n-am văzut așa ceva. Singură, era noapte destul de târziu, în peștera aceea, lipită de zidul acela care era cel mai aproape de Sfânta Sfintelor, o evreică își vărsa amarul înaintea lui Dumnezeu. Se ruga cum eu n-am văzut niciodată. Cine știe ce tragedie, ce necaz o fi avut femeia aceea de se ruga în așa fel. Dar evreii sunt oamenii care au știut să se roage. E bine, acești evrei care erau ucenicii Mântuitorului, într-o zi l-au văzut și l-au auzit rugându-se pe Domnul Iisus Hristos. În Luca, în capitolul 11, ne se spune că într-o zi Iisus se ruga într-un loc anumit, când a isprăvit rugăciunea, unul din ucenicii lui a zis, Doamne, învață-ne să ne rugăm, învață-ne să ne rugăm. Știți ce spunea omul ăsta? Doamne, noi nu știm să ne rugăm, noi poporul rugăciunii, noi oamenii rugăciunii, nu știm să ne rugăm. Nu știu la ce au fost expuși oamenii aceia, mi-este greu să-mi imaginez cum se ruga Mântuitorul. Dar el stătea de vorbă cu tata, într-un mod extrem de intim, foarte apropiat. Așa de șocați au fost oamenii aceștia rugăciunii că au tras concluzie că ei nu știu să se roage. Și au zis, Doamne, învață-ne să ne rugăm, învață-ne să ne rugăm. Dacă există o artă pe care noi n-o stăpânim, dacă este o taină pe care noi n-o știm, este exact rugăciunea. Unul dintre cele mai obișnuite lucruri din viața noastră. Ne rugăm puțin sau ne rugăm mult? Avem sau nu avem rezultate? Rugăciunea este mai degrabă în viața noastră a tuturora un fel de asalt vremelnic, asalt temporal al cerului, atunci când dăm de câte un necaz. E bine, Daniel a fost un om extrem de disciplinat cu viața lui spirituală. El spune Sfânta Scriptură că se ruga de 3 ori pe zi, dimineața, la miaz și seara, probabil. De 3 ori pe zi se ruga lui Dumnezeu cu ferestrele deschise spre Ierusalim. Pe Daniel îl ducea pe genunchi disciplina lui personală, disciplina rugăciunii, nu dezastru cum ne duce pe noi. Când vine dezastru la noi, ne rugăm de numai. Ne îmbolnăvim, se revoltă vreun copil împotriva noastră, nu ne înțelegem cu nevasta, pierdem geabul,
vine de la doctor sau de la RS bilul, nu? Atunci venim la Domnul disperați, dezastrul ăsta ne duce pe genunchi. Daniel este un om disciplinat și ceea ce îl caracterizează pe Daniel este această disciplină în rugăciune. În seara aceasta aș vrea să învățăm câteva lucruri foarte practice din modul în care se roagă Daniel, cum se roagă Daniel. Aș vrea să vedem în primul rând că Daniel se lasă inspirat de Scripturi atunci când se roagă. Să lăsăm Scripturile să ne motiveze la rugăciune, să nu ne motiveze celelalte lucruri la rugăciune, să lăsăm Scripturile să ne motiveze. Iată ce spune el, am văzut din cărți. El citește prorociile lui Ieremia, vede că trebuie să treacă 70 de ani peste dărâmăturile Ierusalimului. Simte că au trecut 68 de ani, mai sunt 2 ani până când se vor întâmpla aceste lucruri, când se vor împlini cei 70 de ani. Simte că istoria se apropie de un moment culminant. De aceea el caută fața lui Dumnezeu și se inspiră din Scripturi în rugăciune pe care o face aici. Frați și surori, deschideți Scriptura și lăsați să vă inspire Scriptura viața de rugăciune. În nopțile pe care nu le mai dorm în ultima vreme, nu știu, am impresia că mi s-a întâmplat ceva când am fost în România, mi s-a blocat ceasul ăla, așa, în România, la ora 4 în fiecare noapte mă trezesc. Și am început să mă rog, eu de fapt de mult am principiul ăsta, când te trezești noaptea, Domnul te trezește la rugăciune. Okay? Am început să mă rog Domnului. Și mi-am adus aminte de psalmistul David. Doamne, câte cuvinte extraordinare de frumoase știe să spună omul ăsta lui Dumnezeu. Noi suntem așa de săraci în cuvintele și declarațiile noastre de dragoste care le spunem Domnului. Domnul este stânca mea, zice el, adăpostul meu în vreme de furtună, turnul meu tare, cetățuia în care mă adăpostesc când vine furtuna. Îl descrie pe Dumnezeu în toată frumusețea și toată gloria Lui. Ce-ar fi să luăm psalmii lui David să ne inspire la rugăciune, să ne inspire psalmii lui David, cântările lui Dumnezeu, textele sacre să ne inspire la rugăciune? Pentru că de cele mai multe ori ne inspiră la rugăciune necazurile, nu-i așa? Și venim numai cu ele la Dumnezeu. Uităm de vremurile bune și venim la Dumnezeu numai să ne repare lucrurile care s-au stricat. Lăsați Scriptura să vă motiveze la rugăciune și nu numai necazurile și problemele acestei vieți. Și faceți din viața de rugăciune o viață disciplinată. Nu se poate altfel. Una dintre disciplinele spirituale fundamentale pentru creșterea și dezvoltarea noastră ca ființă duhovnicească este rugăciunea disciplinată în fiecare zi. Nu săriți peste asta, pentru că nu o să se întâmple nimic bun în viața noastră când îl punem pe Domnul pe alt plan. În al doilea rând, să ne consacrăm viețile în căutarea feței lui Dumnezeu. A fost o vreme în viața mea în care m-am gândit foarte mult și am ținut o predică în vechea biserică despre prioritățile vieții. Și știți cum noi predicatori întotdeauna predicăm pentru dumneavoastră, iubiți ascultători, că ce am face noi fără dumneavoastră, nu-i așa? Am pregătit o predică pentru frați și în timp ce îmi pregăteam predica, mi-am zis, măi, da, dacă aș începe să aplic la viața mea ceea ce spun la alții, nu? Care ar fi prioritatea numărul unu a vieții mele? Ce vrea Dumnezeu cel mai mult de la mine? Ce așteaptă de la mine biserica pe care o păstoresc? Ce așteaptă familia pe care o am de la Dumnezeu de la mine? Și mi-am dat seama că lucrul pe care l-aștepta atât Dumnezeu cât și biserica și familia mea este să caut fața Domnului. Să caut fața Domnului. Putem să facem toate celelalte lucruri și sunt bune și frumoase. Dar lucrul ăsta este fundamental, este de căpătâi.
hotărârea aceasta cu mare determinare să cauți fața Domnului în toate deciziile pe care le ai. Caută-L pe El întâi, nu te duce la El ca ultim resort, ca ultimă soluție. Du-te la El ca prim răspuns, ca primă nevoie, bate la ușa Lui, caută fața Lui Dumnezeu și fă să strălucească fața Lui Dumnezeu peste viața ta. În al treilea rând, recunoaște măreția lui Dumnezeu. Iată ce spune Daniel: Doamne, Dumnezeule mare și înfricoșat, Tu care ții legământul și dai îndurare celor ce Te iubesc și păzesc poruncile Tale. Viața lui Daniel, rugăciunea lui Daniel ne revelează concepția lui biblică despre Dumnezeu. Cu ani în urmă a venit la mine cineva care mi-a spus: mă, Petrică, sunt în așa necaz că nici Dumnezeu nu mă mai poate ajuta. Și am zis: mă, să știi că așa ai dreptate, nu te mai poate ajuta nici Dumnezeu. Atunci s-a înfuriat. Zice: bă, eu așteptam de la tine, nu, să-mi spui, bă, nu e adevărat, să-mi duci argumente biblice, să spui. Eu zic: mă, nu, ai dreptate, pentru că Dumnezeul tău e foarte mic. Tu l-ai băgat pe Dumnezeu în baxa ta personală, în cutiuța ta personală, Dumnezeul tău este mic și un asemenea Dumnezeu mic nu te poate ajuta, mă, băiatule. Tu ai o concepție foarte limitată despre Dumnezeu. Cine este Dumnezeu? Cu ce Dumnezeu avem de-a face? Ascultați-L pe Daniel. Dumnezeul lui este mare, vede infinitul ființei divine, Dumnezeul lui este înfricoșător, este credincios legămintelor lui, este drept, este corect, cinstit, este plin de milă, iertător, Dumnezeu al judecății, un Dumnezeu care aude și care răspunde la rugăciune. Asta este portretul Dumnezeului lui Daniel. Dacă Dumnezeul tău nu te aude, nu te vede, e ocupat, plictisit, cine știe în ce parte, pentru că tu l-ai făcut după chipul și asemănarea ta. Într-un psalm spunea omului Dumnezeu: tu ai crezut că eu sunt ca tine, așa-i? Da, pentru că mulți dintre noi credem că Dumnezeu e ca noi. Uităm și credem că și El uită. Îngăduitor cu noi înșine și crede că și El este tot la fel. El nu este ca noi. Ar trebui să dobândim o concepție corectă despre Dumnezeu în fața căruia ne rugăm. Mi-este groază să spun ceea ce spun acum, dar cred că este un mare adevăr. Unul dintre domeniile în care păcătuim cel mai mult este rugăciunea noastră. Ne purtăm necuvincios cu El, strigăm la El, venim numai cu probleme, îi dăm lista ca la Moș Crăciun, de necazuri și de probleme. Unul dintre domeniile în care creștinul păcătuiește cel mai mult este exact rugăciunea, pentru că nu știm cu ce Dumnezeu avem de-a face. Nu-L cunoaștem. Pe măsură ce L-am cunoaște mai mult, L-am iubi mai mult și rugăciunile noastre ar fi mai degrabă laudă și închinare înaintea acestui Dumnezeu măreț și glorios. În al patrulea rând, Daniel își mărturisește păcatele lui și ale grupului de care el aparține. Noi am păcătuit, am săvârșit nelegiuire, am fost răi, îndărădnici, ne-am abătut de la poruncile Tale, n-am ascultat de profeții Tăi. Ni se cuvine să ni se umple fața de rușine. Frazele acestea le rostește un om care știe să se pocăiască și care știe să se pocăiască de păcatele neamului de care el aparține. Subiectul ăsta este foarte sensibil și aș vrea să fiți foarte atenți ce vă spun acum. Noi ar trebui să ne identificăm cu persoana pentru care ne rugăm. Știu că aveți copii. Știu că sunteți părinți la fel de îngrijorați ca și mine și ca și toți părinții despre soarta copiilor noștri. Știu că vă rugați pentru ei, dar cei mai mulți dintre noi ne ducem să-i pârâm la Dumnezeu pe derbedeii ăștia, nu-i așa? Uite, Doamne, ce-au făcut, la ce oră au venit, cu cine umblă, ce fumează. Îl pârâm la Dumnezeu noi ăștia sfinți și drepți din împărăția glorioasă a Domnului, ok? Îi pârâm pe copiii noștri lui Dumnezeu. Daniel nu face deloc asta. Nu îi pârăște pe cei din neamul lui Dumnezeu,
Și își asumă noi, zice el, noi, nouă ni se cade să ni se umple fața de rușine. Nouă, da, nouă, Doamne. Poate că Dumnezeu ar fi putut spune, mă, Daniel, nu e adevărat, pentru că tu ai plecat la vreo 14 ani din țara aceea, ai fost un adolescent și ai fost un copil extraordinar și ești și astăzi o ființă prea iubită în ochii mei. Ești neprihănit, nu ești vinovat deloc de păcatele poporului tău și a părinților tăi. Dar Daniel știe o lecție pe care au învățat-o toți mari oameni ai lui Dumnezeu. Moise, la un moment dat a zis, ștergem numele din cartea vieții. Dar iartă-mi neamul meu. Neemia s-a rugat la fel și s-a identificat cu păcatele poporului lui. Știți cum ar trebui să ne rugăm pentru copiii noștri? Doamne, când te uiți la adresa asta noastră unde locuim, suntem o familie rebelă, neascultătoare. Uite, Doamne, ce facem, iartă-ne, Doamne, iartă-ne. Ce-ar fi să ne pocăim în locul copiilor noștri nepocăiți? Ce-ar fi să ne pocăim? Știți că numai pocăiții să știu pocăi cu adevărat? Ce-ar fi să ne asumăm păcatele familiei noastre și să ne rugăm lui Dumnezeu să ne ierte familia noastră? Să ne asumăm păcatele bunicilor și a părinților noștri care au atras duhuri rele de familie, care au stăpânit generații la rând cu beție, cu curvie și cu cine știe ce alte păcate. Să ierte Dumnezeu păcatele astea, să rupă cercul acela vicios și să aducă victorie în familia noastră. Identificați-vă cu păcatele familiei voastre. Dacă vreți o pocăință adevărată și o trezire spirituală în biserica aceasta, asumați-vă păcatele comunității din care sunteți. Eu, nu, poate că o să supăr pe cineva acum, dar eu am încercat asta la biserica Elim, am făcut o noapte de pocăință și am pus păcatele bisericii noastre pe ecran. Și n-a fost ușor deloc. Am încercat să ne pocăim de păcatele acestei biserici la care au venit elicopterele și poliția. Și ne-am cerut iertare înaintea lui Dumnezeu, dar m-am trezit cu aia care nu erau vinovați. Să-mi spună că alții au chemat poliția, nu ei. E greu să te pocăiești de păcatele comunitare, nu-i așa? Ce ar fi să ne pocăim noi de păcatele noastre ale românilor? Știți că suntem printre primele țări din lume la avorturi, omorâm copii în pânte cu mamei lor? Știți de ce vin toate necazurile și nenorocirile peste țărișoara aceea? Pentru că pocăiții care știu să se pocăiască nu vor să-și asume păcatele neamului lor, ci arată cu degetul, ba pe un escu, ba pe un alt escu care e undeva sus în fruntea piramidei. Ar trebui să ieșim în stradă într-o zi să ne pocăim, că am dat evrei la nemți. Ar trebui să ne pocăim într-o zi înaintea lui Dumnezeu ca și biserică, pentru că în vremea comunismului s-au ars Biblii și s-au transformat cuvântul lui Dumnezeu în hârtie igienică. Să ne pocăim pentru colectivizarea agriculturii și omorârea mii de țărani. Să ne pocăim că am băgat la pușcărie sute de preoți și pastori în timpul comunismului, că s-au demolat biserici. Cine să se pocăiască pentru treburile astea? Spuneți-mi, cine? Băsescu? Nu știu, mă întreb, românii ăștia n-au alte nume, domnule, numai cu Escu. De la Ceaușescu încoace numai cu Escu am avut. Să încerce și alte nume, domnule, poate merge. Dar nu contează ce nume este acolo, cine să se pocăiască, politicienii, corupți, ăștia să se pocăiască. Ăștia nu au fost niciodată și nu știu să se pocăiască, trebuie să ne pocăim noi pocăiții. Cine credeți că trebuie să se pocăiască înaintea lui Dumnezeu că 1,5 milioane de copii sunt avortați în America în fiecare an? Obama? Credeți? Obama se va pocăi pentru că este asta? Never ever!
Dar dacă pocăiții în America ar ști să iasă în stradă într-o zi de pocăință națională, în sac și cenușă înaintea lui Dumnezeu, Dumnezeu se va îndura de neamul ăsta. Se poate îndura de națiunea asta. Daniel știe un asemenea lucru. Caută fața lui Dumnezeu, își asumă păcatele neamului său și se pocăiește în locul celor care nu puteau să se pocăiască acum. Și ultimul lucru care vreau să-l spun, timpul este înaintat, după ce îți mărturisești păcatele tale și ale grupului tău, asumându-ți-le, cere lui Dumnezeu într-o atitudine corectă. Toate rugăciunile noastre trebuie să aibă o atitudine corectă. Nu mergeți înaintea Domnului spunând, Doamne, trebuie să mă asculți că eu sunt Daniel, om prea iubit, la mine vin îngerii din cerul și îmi vorbesc din când în când. Eu sunt prim-ministru în țara asta, până și împăratul ascultă sfaturile mele, nu? Eu n-am păcătuit, Doamne, niciodată. N-am mâncat carne cum mănâncă toți nemernicești, am mâncat numai salată. Nu? Mulți dintre noi așa facem. Venim înaintea lui Dumnezeu cu meritele noastre. Doamne, sunt la pocăință de atâți ani. Doamne, eu am născut nu știu câți copii. Doamne, eu am dat și am făcut... Trebuie să mă ajuți, trebuie să mă ajuți. Nu trebuie să te ajute din pricina asta. Dumnezeu, dacă ajută pe cineva, ajută că e bun. Ok? Că e plin de îndurare, că e plin de milă. Daniel zice, la tine este îndurare și iertare. La tine este îndurare și iertare. Pentru îndurarea ta, pentru mila ta vin, Doamne. Pentru asta bat la ușa ta, nu pentru meritele mele. Îndurarea lui Dumnezeu. Socrul meu avea un obicei când se ruga, nu știu, tot la două, trei fraze, apela la îndurarea Domnului. Uneori mă enerva așa, dar darul au socrii ăștia să te enerveze, nu? Ăsta numai, asta, tot îndurarea Domnului. La un moment dat, însă, am găsit un psalm din Biblie care era mai rău ca socrul meu. Ăsta, după fiecare verset, zicea de îndurarea Domnului. Nu? Mă, dacă m-ați auzit pe mine cum mă rog, îți mai rău ca socrul meu. Pentru că știu că numai îndurarea Domnului, numai mila lui Dumnezeu este aceea, numai Domnul care se îndură te sună la telefon când ești disperat. Numai un Dumnezeu care se îndură de tine intervine în reacțiile organismului tău și scade PCA-ul sau cum îl cheamă. Ok? Se duce cancerul din organismul tău. Numai îndurarea lui Dumnezeu este asta. Numai mila lui este asta. Prin ea trăim, prin ea existăm. Am întâlnit pe cineva foarte supărat pe Dumnezeu. Cum se poate lui să-i dea Dumnezeu cancer? Nu se poate. El este neprihănit. Dumnezeu este nedrept. Nu este ceva corect aici. Nu este ceva corect. Ascultați-mă, nu mergeți la Dumnezeu cu asemenea atitudine. Pe oamenii putem păcăli foarte ușor, nu-i așa? Pe Dumnezeu nu-L putem. El știe exact cine suntem. El are evidență foarte clară la toată istoria noastră, la personalitatea noastră, caracterul nostru, toate slăbiciunile ne le știe. Apelați la îndurarea Lui, la mila Lui Dumnezeu. Și Domnul să vă dea o viață de rugăciune disciplinată, inspirată de Scripturi, decizie de a căuta fața lui Dumnezeu atunci când numai El poate să rezolve lucrurile. Dumnezeu să vă ajute să vă asumați păcatele celora din jurul dumneavoastră, ale familiei, ale bisericii și chiar a neamului și să ne rugăm și să ne pocăim înaintea lui Dumnezeu și Domnul să ne ajute să cerem întotdeauna cu atitudine corectă, recunoscându-i măreția, suveranitatea și puterea sa nelimitată. Și numele Lui să fie binecuvântat și glorificat în vecii vecilor. Amin.